Bună, dragilor, Adrian de la Pahom sunt. Astăzi vom vedea un aspirator care nu prea a primit atenție din partea utilizatorului. Haideți să vedem unde sunt problemele. În primul rând, perea laterală este foarte îndoită și nu reușește să trimită mizeria perei centrale. Iar în jurul ei, după cum puteți observa, găsim foarte multe fire de păr care poate strica motorașul. Ea nu mai funcționează corect. Trebuie înlocuite periodic și trebuie să avem grijă. Roata din față, am desfăcut și roata din față, plină de mizerie. Este necesar să avem grijă de el. Haideți să vedem filtrul. Filtrul este efectiv plin de mizerie. Lavetele, după foarte multă utilizare, se rodă și nu mai funcționează corect, nu mai ai grijă de aspiratorul tău. Poți intra pe Pahom să vezi ce accesorii avem. Mulțumim frumos!